Oriflame. Eu sunt Alexandru Agreci, manager 15%, locuiesc în Chișinău, Republica Moldova. Da, fac înregistrarea. Deci astăzi v-am chemat pentru a vă face cunoștință cu oportunitățile companiei noastre. Deci, ce vă propunem noi? Vă propunem un serviciu bun sau o afacere la cheie? Hai mai întâi să vedem ce reprezintă un serviciu. Un serviciu este oferirea de servicii de către un angajat unui angajator. Altfel spus, este vânzarea timpului personal în folosul respectivului angajator. Cel mai simplu spus este că angajatul ajută pe angajator să-și dezvolte propria afacere. În schimb, afacerea proprie permite ca să ne dezvoltăm noi înșine propria noastră afacere și, spre deosebire de serviciu, ne permite să ne organizăm noi timpul așa cum dorim noi. Dar ce presupune o afacere? Orice afacere constă fie în oferirea de servicii sau în vânzarea de produse. Cred că toți veți fi de acord cu mine în privința aceasta, pentru că absolut orice afacere are nevoie să obțină profit de undeva. Și serviciile sau produsele pe care le oferă contra cost, bineînțeles. Ce propunem noi? Și cine suntem noi? Noi suntem proiectul online VIP Teritoria. Eu sunt un reprezentant oficial al acestui proiect. Proiectul nostru se desfășoară, după cum am mai spus, în colaborare cu compania Oriflame. Iar în cele ce urmează o să vă spunem detalii despre proiect și ce presupune activitatea în acest proiect. Mai întâi de toate, aș dori să vă spun de ce am ales pentru colaborare anume compania Oriflame. Deci, am ales această companie deoarece ea se află pe piața mondială deja de 50 de ani, i-am plinit anul acesta, de 22 de ani se află în România și de 14 ani în Republica Moldova. Aceasta denotă faptul că compania este una stabilă, deoarece pe parcursul acestor 50 de ani a fost dat să treacă prin mai multe crize economice, atât la nivel de mai multe țări, cât și la una, două sau trei. Ceea ce nu am menționat până acum este că compania Oriflame este activă în peste 60 de țări ale lumii, iar catalogele companiei sunt traduse în peste 40 de limbi. Un alt motiv pentru care am ales compania Oriflame este transparența. Toate procesele pot fi ușor urmărite din contul personal, toate rapoartele pot fi vizualizate și este o transparență maximă. Ce ne oferă colaborarea cu compania Oriflame? Colaborând cu Oriflame, obținem venituri de nivel european, dar de asemenea și abilitatea de acces la produse de înaltă calitate care sunt necesare tuturor. Produsele companiei sunt, apropo, certificate cu certificatul GMP, cel mai înalt în domeniul oricăror produse, care certificat este acceptat absolut fără nicio îndoială pe piața Uniunii Europene. Este un certificat care se oferă și în Australia, apropo, și toate produsele cu acest certificat nu mai au nevoie de controale suplimentare. Așa, ceea ce vă propunem noi este compania Oriflame a secolului 21. Aici nu este vorba să alergăm cu catalogul undeva, să facem vânzări și așa mai departe. Ceea ce vă propunem noi, de fapt, este o afacere online care încape în întregime într-un laptop. Locul dumneavoastră de muncă este acolo unde vă este cel mai comod să lucrați, asta atât acasă cât și în parc, la țară, la munte, la mare,
oriunde putem fi și avem acces la internet. Afacerea noastră acoperă întreaga lume, adică nu este loc în lume unde noi să nu ne putem desfășura activitatea. De asemenea, sistemul nostru ne permite să gestionăm afacerea de la distanță, să ne instruim echipa și să lucrăm cu ea, oriunde nu ne-am aflat. Este destul de comod, nu-i așa? Deci, ajungem și la momentul în care trebuie să aflăm care sunt însărcinările și scopul nostru în proiect. Fiecare din noi, la înregistrare în proiect și în companie, obține un propriu magazin online pe care trebuie să-l administreze și promoveze în scopul obținerii unui profit. Ajutăm în această privință. Nu veți fi singur, veți fi împreună cu echipa, veți primi, bineînțeles, ajutorul sponsorului întotdeauna și de fiecare dată când veți avea vreo întrebare, veți primi și un răspuns. Deci, scopul principal al activității noastre este să creăm un șir de clienți sau o bază de clienți pentru acest magazin online, iar în baza acestui circuit, o bază de clienți care face un circuit de mărfuri, iar în baza acestui circuit de mărfuri, noi primim un venit. Adică noi, fiecare din noi. Noi avem sarcina să oferim doar servicii informațional publicitare companiei partener. De livrarea produselor, de contabilitate, de logistică, de completarea sortimentului de produse în magazin și de calitatea produselor este responsabilă compania producător, adică compania Oriflame. Noi nu răspundem cu nimic în privința aceasta. Compania pe noi ne ajută în toate aceste privințe. Noi trebuie doar să ne promovăm magazinul, să asigurăm instruirea partenerilor pe care îi înregistrăm, să înregistrăm cererile de înregistrare și să îndrumăm partenerii în perioada inițială, dar și pe parcurs în activitatea lor. Să vedem care este deosebirea între comerțul cu amănuntul și marketingul de rețea. Deoarece compania Oriflame este o companie de marketing de rețea, trebuie să vedem ce este diferența. Comerțul cu amănuntul înseamnă că există un șir de intermediari prin care trece produsul de la producător până la consumator. Bineînțeles că fiecare din acești intermediari își pune un preț al său, adică un procent al său pe care să-l obțină ca profit. Deci producătorul oferă prețul inițial, apoi, dacă este vorba de un importator peste hotare, importatorul își pune și el procentul său. De asemenea, mai este un intermediar angro care cumpără loturile de produse și adaugă deja și propriul procent. Apoi mai este reclama pentru produs care de asemenea costă scump. Mai este magazinul care procură de la angrosiști și își adaugă iarăși procentul său și pune produsele spre vânzare consumatorului. Iar consumatorul deja este acel care achită toate aceste procente în prețul final. În cazul marketingului de rețea, produsele ajung direct de la producător la consumator, doar prin mijlocirea consultantului. Ceea ce face ca produsul să fie în primul rând mult mai ieftin și în al doilea rând există garanția că acest produs nu este contrafăcut, deoarece pe parcursul lanțului în cazul comerțului cu amănuntul, oricine pe parcurs poate interveni și falsifica un produs pe care apoi să-l vândă cu marca comercială a respectivului producător
deseori cu rezultate destul de grave, fie sunt alterate, fie sunt produse care provoacă diverse acțiuni asupra organismului nostru care nu sunt tocmai de dorit să apară. În cazul marketingului de rețetă, cum am spus, acest lucru este exclus, deoarece producătorul transmite produsele pe care consultantul le oferă consumatorului deja, eliminând toți intermediarii. Acum să vedem care sunt modalitățile de colaborare cu noi. O modalitate este pentru cei care doresc fie consumatori doar, adică cumpără produse pentru sine și folosesc reducerea pe care le oferă compania. Fiecare partener înregistrat are dreptul la o reducere de 20% pe care o poate utiliza pentru a procura produse din orice gamă a companiei Oriflame. O metodă care aduce și un venit sunt vânzările din catalog. Vânzările din catalog presupun că toată lumea cunoaște ce reprezintă. Iei catalogul, îl prezinți la prieteni, colegi, cunoscuți, etc., care la rândul lor comandă ceva și astfel obții un venit imediat. O a treia metodă este de a fi partener de afaceri. Un partener care își promovează propriul magazin online și obține un venit pasiv în perspectivă. Ce metodă ați alege voi? Care este metoda care vă este cea mai interesantă? Prima, a doua, a treia? Ok, prima și a treia, Lucia? Prima și a treia. Da, aleg și eu prima și a treia, deoarece, bine, produse pe care le oferă compania sunt necesare tuturor, cum am spus, și respectiv sunt necesare și mie. Iar ca partener de afaceri vreau să mă dezvolt și să-mi obțin propria mea afacere online, să-mi aduc un venit stabil, adică în creștere stabilă, iar varianta a doua nu prea mi este comodă, deoarece nu prea mă pricep la vânzări. Da, prima metodă reprezintă și o economie a bugetului familiei. Așa. Deci, să vedem care sunt sarcinile unui începător care vine în proiect. În proiectul nostru sunt doar 3 reguli importante care trebuie respectate, și anume frecventarea instruirii, care are loc prin webinare, prin site de instruire, prin newsletter-uri diferite, prin chat-urile echipei, prin comunicare directă cu îndrumătorul și echipa. A doua regulă importantă este utilizarea produselor. Asta presupune procurarea de produse din propriul magazin online. Acest lucru are loc în faza inițială prin procurarea anumitor produse de orice sumă care vă este comodă până la nivelul de 9%. Iar apoi, obligatoriu, încercați să organizați să aveți 150 de puncte personale pentru a putea primi plata. Acele 150 de puncte sunt condiția companiei pentru a ne primi fie venitul. Fără asta, putem lucra, însă nu vom fi plătiți. Și a treia regulă importantă este invitarea oamenilor în afacere, altfel spus, recrutarea. Toate aceste reguli sunt foarte importante, nu putem absolut niciuna să o omitem, deoarece prin omiterea doar la uneia din ea, imaginea nu va fi completă și respectiv nu vom avea succesul pe care ne-l dorim fiecare.
cum are loc instruirea. Deci, prin webinare, după cum am mai spus, prin comunicare directă cu sponsorul și echipa, privirea clipurilor informaționale și prin materiale publicate. Adică, ce ar presupune materialele publicate? Orice cărți de dezvoltare personală pe care le recomandă atât sponsorul, cât și cineva din echipă, colegi, sau le găsim noi singuri. Și de ce este importantă instruirea? Cred că toți veți fi de acord cu mine, că fără a ne instrui, nu avem cum ști ce să facem, cum să facem, când să facem. Deci ăsta este un moment foarte important. În privința celei de-a doua reguli, este necesar să cumpărăm din propriul magazin? Da, este necesar. Hai să vă dau un exemplu. Dacă ați fi proprietarul unui magazin de dulciuri, de unde veți cumpăra dulciuri? Din propriul magazin sau din magazinul de la colț? Adică ieșiți elementar din propriul magazin și mergeți la colț ca să procurați dulciuri. Aceleași dulciuri pe care le aveți și dumneavoastră în magazin. De unde procurați? Doar Iana și Lucia procură de la sine. Așa, corect, din propriul magazin. De ce facem asta? Pentru că procurând din propriul magazin, contribuim la propriul venit. Ceea ce nu este cazul când procurăm din alt magazin. Iată, vedem pe acest slide un exemplu. Anterior, procuram produse de îngrijire personală din oricare magazin, dintr-un supermarket, și venitul proprietarului magazinului respectiv depinde de cantitatea produselor pe care le vinde, inclusiv de ceea ce procurăm noi. În cazul nostru, noi schimbăm magazinul obișnuit pe magazinul propriu, magazinul online, și facem ca venitul nostru să crească, nu venitul cuiva. Noi oricum procurăm aceste produse de igienă personală, cosmetică, vitamine, accesorii, etc. Însă cui să-i facem venit? Îi facem cuiva venit sau ne facem nouă? Cum e mai bine? Bineînțeles că e mai bine să ne facem venit nouă. Și am ajuns și la a treia regulă, anume invitarea persoanelor. Mai întâi de toate, pentru a putea invita persoane și a avea rezultate bune, spunem tuturor cunoscuților, prietenilor, rudelor, că suntem consultanți Oriflame, ca ei să știe pe viitor, chiar dacă inițial nu vor dori să colaboreze cu noi sau nici măcar să procure ceva, să știe pe viitor când cineva se mai adresează cu așa o propunere, că suntem și noi acolo și atunci ei vor prefera mai degrabă să vină la noi decât să meargă la o persoană străină. Pentru recrutare există diferite metode, metode la care ne vom opri într-un webinar care promit să-l pregătesc pe viitor. Pentru moment, fiecare trebuie să-și găsească o proprie metodă de recrutare, fie își scrie pe o foaie oarecare contactele din telefon, cu toate persoanele, sau fie își face o listă a cunoscuților, a rudelor, a prietenilor, și apoi pe rând le propune fiecărora să se alăture nouă.
Metodele sunt toate eficiente. Bineînțeles, când spuneam inițial de rude, prieteni, cunoscuți, pe aceștia îi chemăm la convorbire cu sponsorul nostru, pentru că în fața lor, sponsorul va fi un expert care o să le explice mult mai bine decât le-am explicat noi. Ei pe noi ne cunosc și, desigur, chiar dacă ne-am adresat cu toată seriozitatea lor, ei ar spune că, ei bine, hai că ce nu știu eu pe dânsul, las că știu ce fel de om de afaceri din el poate să iasă. Și nu vor avea atitudinea cea mai serioasă față de cei ce le vom spune. Alte metode sunt de a lucra cu persoane necunoscute, pe care le găsim prin intermediul internetului. Într-un webinar viitor promit explic și metodele de recrutare pentru persoanele necunoscute, așa zisă piață rece. Dar, în principiu, toate metodele, într-adevăr, sunt bune, atât timp cât se oferă timp în fiecare zi, se sistematizează acțiunile, ceea ce garantează succesul nostru. În cele ce urmează, o să vă prezint veniturile care pot fi obținute în Oriflame până la nivelul de director. Deci, spuneam anterior că e nevoie să avem 150 de puncte personale. Bine, cine face aceste 150 de puncte personale, imediat iese la nivelul de 3% în Republica Moldova, sau dacă face 200 puncte, iese la același nivel în România. Bineînțeles, aceste puncte nu este absolut necesar să le facem singuri. Le putem face împreună cu echipa, iar când e vorba de punctele personale, împreună cu rudele, prietenii pe care am menționat mai înainte și care procură din magazinul nostru personal. Venitul pe care îl putem primi la acest nivel este de 50-70 de lei în Moldova și de 5-20 de lei în România. La nivelul de 6% avem nevoie de 300 de puncte de grup sau 450 de puncte de grup în România. Venitul pe care îl primim la 6% este de 180-400 lei în Moldova, 40-75 lei în România. Dacă până la nivelul de 6, să spunem 9% maximum, putem reuși să facem aceste puncte și pe cont propriu, la 9%, mai ales în cazul când ne ocupăm și de vânzări, pentru că avem nevoie de 900 de puncte, în care caz primim un venit de 50-700 lei în Moldova și 100-200 lei în România. Păi iată, de la nivelul de 12% deja nu mai este real ca o singură să se descurce cu toate aceste puncte, pentru că e nevoie de 1800, ceea ce e o sumă destul de considerabilă și nu e tocmai real ca o singură persoană să se descurce cu asta. De asta și avem nevoie să invităm parteneri care să ne ajute și să-i ajutăm și noi pe ei, ca crescând ei să creștem și noi mai departe. Deci, la nivelul de 12%, în Moldova putem primi între 800 și 1800 de lei, în România între 200-450 de lei. Noi mergem înainte, ajungem apoi la nivelul de 15%, unde trebuie să facem 3000 de puncte, câștigăm 1200-3000 de lei în Moldova, 500-850 în România, la 18% avem 5000 de puncte de grup, între 3000 și 5000 de lei în Moldova, între 1000 și 1500 de lei în România. Următorul nivel este cel de 22% în Moldova sau 21% în România. Pentru a atinge acest nivel, avem nevoie de 7500 de puncte de grup, pe care dacă le obținem, avem asigurat un venit de 6300-7600 lei în Moldova, 1500-2300 lei în România. Bineînțeles, pentru a primi acești bani la orice nivel, este necesar ca să ne dezvoltăm corect,
și să menținem o diferență de nivel de cel puțin 1%. Adică dacă noi suntem la 12% și partenerul imediat din prima linie este și el la 12%, noi vom primi doar 12% din propria noastră cumpărătură. Însă nu vom primi banii din restul structurii. Dacă însă partenerul de mai jos este la 9%, atunci noi vom primi diferența dintre procentul persoanei de mai jos și procentul nostru. Bineînțeles, cu nivelul de director nu se opresc veniturile în compania Oriflame. Scara carierei Oriflame are și mai multe nivele. După director, putem deveni director senior, director gold, director senior gold și așa mai departe. Nu ne vom opri în amănunt la fiecare, doar atrageți atenția la veniturile pe care le putem obține. Și aici o mică nuanță. Veniturile pentru Moldova sunt indicate lunar, veniturile pentru România sunt indicate per catalog, adică pe campanie. Nu am găsit altfel reprezentarea. Sper că o să meargă și asta. Aici, spre deosebire de nivelurile de mai jos, avem și posibilitatea de a primi un premiu. Este unic, se oferă o singură dată, la momentul când confirmăm calificarea de director, respectiv toate celelalte. La nivelul de director, obținem un premiu de $1000 dacă atingem nivelul de 22% în Moldova și 21% în România și avem diferența de nivel. La calificarea de director senior, deja în afară de venitul pe care îl avem în fiecare campanie, avem și un premiu de $1500, cu condiția că avem un grup de 22, respectiv 21%, plus 7500 de puncte în grupul personal. Mai departe, vedem și premiile pentru celelalte nivele. Scopul nostru, al fiecăruia, trebuie să fie să atingem cel puțin nivelul de director safir, pentru că acela este nivelul unde putem avea parte de venitul pasiv, adică indiferent de ce facem noi, el este în creștere permanentă și îl primim. Însă pentru a ajunge la director safir avem nevoie să avem 4 grupuri de 22, respectiv 21%, adică să avem 4 directori în grupul nostru și atunci primim premiul, respectiv și ne asigurăm nivelul. Bineînțeles, totul e bine și frumos. Vrem să ajungem la nivele cât mai mari cu toții, să primim bani, dar pentru asta e nevoie de multă muncă și, desigur, este nevoie de un scop anume. Pentru a vă determina și a vă impune la acțiune, trebuie să vă dați seama de ce, pentru ce doriți să faceți asta. Aveți un vis care să vă face să acționați, aveți o dorință foarte puternică pe care doriți să vă realizați. Are cineva vreun vis pe care și-l dorește realizat? Nu v-am adormit cumva? Așa, desigur, am și eu. Sunt unele mai simple, altele mai puțin simple. Am mai multe.
De exemplu, un vis ar fi să călătoresc prin toată lumea, un altul este să am o casă mare și frumoasă, o familie fericită, mașină, desigur și mulți bani, dar mai am și ceva dorințe care sunt ceva mai personale. Nu, Oleg dorește un Mustang. Păi, Gheorghe, uite, ceea ce vreau să spun eu este că atât timp cât sunt visurile, sunt și posibilitățile. Dacă nu ai visul, nu faci nimic. Pentru că nu este nimic care să te determine să acționezi. Dacă îți dorești ceva, dar într-adevăr îți dorești ceva, te apuci de lucru, crezi și faci. Obții, mai devreme sau mai târziu. Dar asta neapărat obții. Cine nu are visul, nu are pentru ce acționa și respectiv nu are de ce să se miște, nu are de ce să lucreze, nu are nimic, în definitiv. Deci, spuneam că este important un vis. Visul trebuie să fie un scop. Pentru atingerea scopului trebuie să avem un plan, iar planul trebuie să treacă în acțiune, deoarece numai prin acțiune ajungem la rezultat. Proiectul VIP Teritoria este un instrument prin care să vă ajutăm să ajungeți de la vis la rezultat, trecând prin toate etapele, pe scop, plan și acțiune. Respectiv, dacă aveți acest vis pe care doriți să vi-l realizați foarte puternic, luați o decizie, activați-vă contul, adică efectuați prima comandă, începeți instruirea și planificați-vă acțiunile zilnice. Da, pentru început poate vă va fi greu, dar cu puțină insistență și sistematizarea acțiunilor o să obțineți rezultatul dorit. Cine o să vă ajute în acțiunea dumneavoastră sau în drumul dumneavoastră spre succes? Vă va ajuta compania prin luarea asupra sa a logisticii, contabilității, calității produselor și prin organizarea de conferințe pentru dezvoltarea liderilor. De asemenea, o să vă ajute și sponsorul prin instruire care este absolut gratis, prin îndrumare permanentă și prin ajutor direct la crearea structurii. Cel mai important este doar să vă hotărâți și să începeți acțiunea. Ce o să aveți în rezultat? În rezultat veți obține o afacere oficială care permite acumularea experienței de muncă și achitarea impozitelor. Dumneavoastră va fi în creștere permanentă, nu va fi un venit stabil, ci va fi un venit în creștere stabilă. Veți obține 17 salarii pe an, pentru că sunt 17 cataloage sau 17 campanii într-un an. Veți avea posibilitatea de a transmite afacerea prin moștenire, al cui veți dori copiilor, nepoților, etc., etc. Posibilități sunt nelimitate. De asemenea, nu investiți nimic. Adică nu e vorba să investiți ceva ca să așteptați din acea investiție să vă vină dividende. Și de asemenea puteți să vă desfășurați activitatea absolut din orice colț al lumii. Veți avea de asemenea ajutor informațional și practic din partea sponsorului și al echipei. O să vă ajutăm să vă instruiți partenerii, o să vă oferim instrucțiuni și instrumente de lucru și astfel aveți un sistem complet care reprezintă o afacere la cheie. De asemenea, veți obține și recunoaștere din partea companiei prin participare la megaforumuri, banchete, veți obține premii la diferite nivele. O dată pe an, de la nivelul de 15%, puteți participa la conferințe din contul companiei.
Anul acesta, de exemplu, o conferință a managerilor are loc în Bulgaria. De asemenea, mai sunt și conferințe pentru directori de diferite niveluri. Și toate conferințele au loc la cel mai înalt nivel. Conferințe la care vreau să ajung și eu neapărat, și o să ajung. Nu știu cum alții, eu intenționez să ajung acolo. Chiar aici sunt câteva fotografii de la câteva evenimente la care am fost deja și eu. Este vorba despre Megaforumul Oriflame. Fotografiile sunt din vara anului trecut, cât și din toamnă și deja din anul acesta. Mai ales fotografia de jos, pe albastru. Aici suntem cu partenerii din echipă. Da, din 14 mai, atunci a fost prima dată când am participat și eu la un megaforum. Așa e. Da, în 5 decembrie, apropo, megaforumul a avut loc la Radisson Blu, în Chișinău. A fost foarte plăcut acolo, ceea ce arată că compania are grijă de partenerii ei. A fost o ambianță foarte bună. Ne-am întâlnit cu echipa, am făcut cunoștințe între noi, a fost totul super, într-un cuvânt. Ce trebuie să faceți acum? Pentru a obține toate cele de care am vorbit mai sus, dacă încă nu ați luat legătura cu sponsorul dumneavoastră, faceți-o acum, cu ajutorul lui. Efectuați comanda de activare a contului personal, primiți și urmați instrucțiunile de la sponsor și efectuați acțiunile care se cer. De asemenea, frecventați toate webinarele de instruire. Astea vă vor fi de un mare ajutor în activitatea voastră și de asemenea puneți-vă scopul. Acordați-vă timp pentru a-l atinge acel scop și nu trageți concluzii imediat, ci după ce ați început acțiunea. Și nu că să acți o zi, două și așteptați rezultate. Nu. Ca și în orice alt caz, pentru a avea succes este nevoie de o perioadă de timp ca să sistematizați acțiunile și să continuați zilnic până obțineți scopul propus. Iar scopul nostru al tuturor este să ajutăm un număr cât mai mare de oameni să devină mai bogați, mai fericiți și mai bucuroși de viață. Asta am avut a vă spune până aici. Dacă aveți întrebări, le aștept.